A tuturor, verific dacă funcționează live-ul. Pare să funcționeze. Scuze pentru întârziere, a fost o zi mai lungă decât planificasem. O zi în care am avut și o întâlnire importantă despre care vreau să vă spun în câteva momente. Întâlnirea cu ministrul mediului, domnul Tanțoș Barna, sau Borno. O întâlnire găzduită de Consiliul Județean Brașov, la care a mai participat domnul prefect Mihai Cătălin Văsi, domnul președinte al Consiliului Județean Adrian Veștea, precum și reprezentanții autorităților de mediu din teritoriu. Discuția a fost una bună, de aproximativ o oră. Dinspre solicitările primăriei am primit două promisiuni. Una dintre ele se referă la găsirea unei soluții pentru închiderea conformă a gropilor de gunoi, cele istorice, cele de lângă podul Fartec, de lângă podul Timiș-Triaș, respectiv groapa de deșeuri industriale și groapa de deșeuri menajere. Pentru cele două gropi care nu au mai avut depozitare începând cu anul 1996, din toate datele oficiale, și care, potrivit unor expertize făcute de către firme autorizate, sunt depozite inerte, adică nu mai prezintă un risc pentru mediu. Procedura pe care o propune expertul este acea de ajustarea versanților și de redare a cadrului natural, respectiv să se umple de vegetație ajutate sau natural și în felul acesta să se transforme în două dealuri verzi. Problema cu această procedură este că trebuie asumată fie de Agenția pentru Protecția Mediului, fie de către minister, și asta pentru că dintr-o eroare în anul 2007, cel mai probabil, când s-a făcut evaluarea acestor gropi istorice, cineva, habar n-avem cine, s-a gândit că dacă le include alături de celelalte gropi care se mai aflau în operare, pe listă, în anexa acelei evaluări, în anexa de la lege, ar putea să existe și fonduri pentru închiderea acestor gropi. Însă am rămas cu problema, am rămas cu procedura pe care o impune legislația, aceea de a muta tot conținutul acestor gropi, de a învelopa partea inferioară, după aceea să mutăm la loc mormanele de deșeuri inerte și după aceea să le acoperim cu o membrană, o geomembrană. Asta ar însemna niște costuri foarte mari, dar și niște probleme de mediu, de fapt, pentru că a muta acei munți de gunoaie din loc presupune poluare, presupune praf, presupune consum de combustibil, etc. Iar experții spun la ora actuală că cei doi munți de gunoi sunt inerți, deci nu mai prezintă pericol pentru mediu. Am primit pentru această problemă promisiune că vom găsi o cale de a repara acea eroare referitoare la anexă și de a merge pe procedura, nici nu-i spun simplificată, pe procedura corectă de închidere a acestor gropi. Al doilea subiect important este cel al rezervației Tâmpa, pentru că rezervația Tâmpa, odată cu ordonanța 75 din 2018, a trecut de la Agenția Metropolitană Brașov, din custodia AMB-ului, la ANAMP, la Agenția Națională pentru Arii Protejate, o agenție națională care are niște oameni entuziași și inimoși în județul Brașov, cu un sediu undeva în zona rurală, însă care nu pot să facă, evident, un management pentru toate ariile protejate ale județului. Și solicitarea noastră și a mea pentru Ministerul Mediului a fost să găsim o soluție de a reveni în administrarea primăriei sau structurilor din subordinea primăriei. Asta înseamnă că vom putea rezolva în mod direct problemele care țin de patrulări, problemele care țin de prezența deșeurilor și acumularea de deșeuri pe Tâmpa, toate aceste probleme care țin de un management corect al ariei protejate. Din nou, promisiunea ministrului a fost că vom găsi o soluție și pentru acest lucru. În rest, am avut discuții pe perspective de finanțare de la AFM, de la Administrația Fondului pentru Mediu, pentru infrastructură ciclabilă, pentru infrastructură pentru bicicliști, transport public electric, sisteme inteligente de gestionare a traficului, proiecte de relocare industrială și de regenerare urbană.
Pentru toate acestea vor fi fonduri disponibile. Sunt teme pe care le-am solicitat și pentru care am solicitat finanțare și din Planul Național de Reziliență și Relansare. Cred că avem un context bun, un context favorabil de a pune pe tapet și de a pune pe masa guvernului astfel de proiecte de infrastructură verde, de transport verde și de regenerări. Bun, asta a fost întâlnirea de astăzi cu Ministerul Mediului. Voiam să vă mai spun despre o poveste, despre un subiect care din nou a creat multe emoții și multe reacții, felul în care se fac toaletările în spațiul public din Brașov, toaletările de arbori în perioada aceasta. Și e cu atât mai trist că avem din nou probleme în direcția asta după ce am avut și ieșiri publice și soluții prezentate și am anunțat și colaborarea cu cei de la ProPark. Colaborarea cu cei de la ProPark, v-am spus și săptămâna trecută, a produs deja rezultate, 26 de arbori, o parte dintre ei din categoria arborilor monumentali, arborilor speciali din Brașov, au fost salvați. Din păcate, pe toaletări încă există și au existat intervenții cu probleme. Vă dau un exemplu de astfel de intervenție. Este în părculețul din zona Dobrogei. Ieri au fost semnalate pe Facebook imagini cu felul în care s-au făcut toaletările în această zonă. Vă arăt imediat și postarea care a generat reacții din spațiu online. Vă și citesc, mâine vin să mutileze, pardon, toaleteze și restul de arbori, nu i-am chemat noi, cum să facem să mai salvăm din ei, măcar vișinii care îmi floresc așa frumos. Realitatea, după ce am verificat, este că există întotdeauna niște sesizări care stau la baza acestor intervenții. Sesizări care vin din partea cetățenilor de multe ori și din partea asociațiilor de proprietari în restul cazurilor. Aceste sesizări sunt verificate la fața locului de către un inspector din primărie, de la Serviciul de Spații Verzi. În urma acestei verificări, dacă inspectorul consideră necesar, propune intervențiile într-un tabel mare, ce practic este executat de două ori pe an în perioada de repaus vegetativ. S-a întâmplat la fel și în cazul de față, am verificat acest lucru, am verificat și cum ajung aceste informații la firma care prestează serviciile, dar mai mult, astăzi am avut o ședință împreună cu firma, firma se numește Sport Turism, este din Constanța, este firma cu care avem contractul de întreținere și amenajare pe zona de spații verzi. Dar la această întâlnire au fost și inspectorii din primărie și au fost și Cristian Voinescu. Cristian Voinescu este expert peisagist, este autorul a două ghiduri, un ghid cu privire la toaletări și felul în care ar trebui făcute aceste toaletări, dar și al unui ghid cu privire la tipurile de arbori ce s-ar preta pentru plantare în Brașov în condițiile de acum. Aceste două documente au fost furnizate în mod voluntar primăriei încă de anii trecuți. Cristian Voinescu a făcut și un training cu personalul care se ocupă de astfel de intervenții. Iată că rezultatele încă lasă de dorit. Discuția pe care am avut-o astăzi a fost pe felul în care schimbăm paradigma asta. Pentru că avem pe de o parte un aparat administrativ care urmărește aceste contracte, avem pe de altă parte un prestator de servicii care are niște condiții destul de clare în contract, inclusiv la cu privire la ceea ce înseamnă o intervenție și o îndeplinire deficitară a contractului. Soluția am găsit-o împreună. În primul rând vrem să trecem la avea planuri de intervenție pe cartier, astfel încât intervențiile acestea să fie rare. Intervențiile în mod normal asupra unui arbore nu au voie să fie mai dese de o dată la 5 ani de zile. Dacă facem un plan de intervenții care de foarte multe ori sunt necesare, asta o spune și peisagistul nostru, dacă facem acest plan odată la 5 ani, dacă îl anunțăm, dacă începem cartier cu cartier să facem aceste intervenții necesare, nu vom mai ajunge la probleme. Problemele pe care le semnalează cetățenii sunt cele legate de
crengi, de arbori care ajung să bată în geam, de arbori care umbresc excesiv anumite apartamente, mai ales cele aflate la etajele inferioare. Dar cu toate acestea avem nevoie de vegetație. Chiar dacă putem fi la un moment dat nemulțumiți de faptul că avem umbră, e nevoie de această vegetație, avem nevoie de spații verzi, nu putem să avem spații verzi doar la dimensiunea gardului viu și nimic peste. Prin urmare, peisagiștii pot să propună intervenții de rărire sau intervenții care să ajute la regenerarea anumitor arbori și nu la o activitate vegetativă greșită. Pentru că intervențiile pe care vi le-am arătat mai devreme sunt intervenții care ori duc la moartea acestor arbori, ori duc la o lăstărire exagerată. Adică în perioada următoare arborii vor fi disperați să crească lăstari și să se dezvolte într-un fel care nu are nicio legătură cu o dezvoltare normală. Bun, spuneam despre soluții. În primul rând să avem planul acesta de intervenții pe cartier, să avem o discuție pe tipul intervențiilor și să avem o evaluare pe tabelul propus pentru tăieri, pentru toaletări în perioada următoare. Și îl avem pe Cristian Voinescu voluntar în acest proiect. Până pe 15 martie vom avea o hartă pe Google, o hartă cu toți arborii investigați pe teren și cei care au fost propuși pentru toaletare, iar aceste informații vor fi publice. Vom publica pe site atât ghidul de toaletare, felul în care ar trebui să facă toaletările niciodată cu o intervenție la mai mult de o treime din coronament. Vom publica pe site tabelul cu toaletările aprobate, astfel încât să știe fiecare dintre brașoveni ce planuri sunt, dacă există arbori din preajma locuinței care sunt propuși pentru aceste toaletări și se poate să urmărească felul în care ele se produc. Vom avea raportul intervențiilor și harta despre care v-am vorbit. Toate aceste lucruri le vom avea pe site în perioada următoare, cel mai târziu 15 martie pentru harta despre care v-am spus. Și încă o dată, intervențiile pe fiecare arbore nu vor fi mai dese de o dată la 5 ani și nu mai mult de o treime din coronament. Pe anumite tipuri de arbori, pe mesteacăn și arțar, nu vom face intervenții după mijlocul lui februarie. Toate aceste norme se găsesc în ghidurile pe care deja primăria le are la dispoziție și trebuie să ne asigurăm că ele vor fi aplicate. Legat de administrația locală, e nevoie de foarte multă energie să ne asigurăm că aceste lucruri se întâmplă așa cum ar trebui. Pe de altă parte, există deschideri și există colaborare din partea aparatului administrativ, iar la ce lucrăm în perioada aceasta este să punem bazele evaluărilor pe premize corecte, astfel încât să fie foarte clar pentru fiecare funcționar public care sunt cerințele, care sunt așteptările, iar evaluările să fie făcute raportat la aceste așteptări, pentru că de prea mult timp în administrația românească s-a vorbit despre aceste evaluări în termen de formalizare și atât. Adică ne facem că evaluăm, niciodată nu știm dacă un om și-a făcut sau nu și-a făcut treaba, dacă un funcționar, nu facem diferența prin aceste evaluări între un funcționar care este politicos și care răspunde cu interes și cu așa cum ar trebui sesizărilor cetățenilor și cel care o face în doi peri sau pur și simplu nu răspunde. Prin urmare, toată această schimbare ia ceva timp, așa cum ia timp de pildă și reforma începută în poliția locală, dar e absolut necesar să mergem pe acest drum și de aceea avem nevoie și de ajutorul vostru și de sesizările voastre. Chiar dacă în unele situații nu primiți răspunsul pe care vi l-ați dori sau în termenul în care vi l-ați dori să-l aveți, e important că toate aceste sesizări ajung undeva logate, ajung să fie pe un răboj și ne vor ajuta în tot ceea ce înseamnă reforma administrației locale. Mă voi opri aici, din jurnalul de astăzi. Am avut o ședință de Consiliu Local săptămâna asta. A fost
mai multe puncte importante. Cel mai probabil vom mai avea o ședință extraordinară săptămâna următoare. Aș vrea să trecem în revistă toate aceste lucruri și toate modificările aduse de ședințe și de politicile decise, politicile locale decise de către consilieri în discuția de marți. Totodată, intenția este în perioada următoare să reduc numărul acestor intervenții, acestor episoade din jurnalul primarului la una pe săptămână și să le alternăm cu conferințe de presă marțea dimineață. Practic, marțea să vorbim mai aplicat despre tot ceea ce înseamnă măsuri, decizii, proiecte ale primăriei și să păstrăm jurnalul primarului de vineri seară drept o sesiune de review al săptămânii, de sumar al săptămânii și punctarea temelor principale. Mulțumesc pentru urmărire. Încă o dată, pe scurt, discuția cu Tanțoș Barna. Avem promisiuni că vom închide gropile conforme. Ne avem, de fapt, alocare bugetară pentru asta și sper să găsim și soluția tehnică agreată de către minister. De fapt, sper să găsim suport din partea ministerului pentru soluția tehnică propusă deja de către expertul primăriei. Vom primi, cel mai probabil, administrarea, vom reprimi administrarea rezervației Tâmpa, astfel încât să ne asigurăm că muntele Tâmpa este unul curat și unul cu un plan de management aplicat așa cum trebuie. Am discutat despre posibilitățile de finanțare pe care Ministerul Mediului le pregătește, iar pe linia toaletărilor au fost probleme semnalate, probleme confirmate, dar avem planul de a transparentiza tabelele cu toaletări, așa cum am făcut-o pentru arborii propuși pentru tăiere și o colaborare cu Cristian Voinescu pentru training pentru toți cei care lucrează în zona aceasta a toaletărilor și a intervențiilor pe vegetația din spațiile verzi ale municipiului. Și vom avea și harta arborilor propuși pe toaletare făcută transparentă. Seară bună tuturor, mă opresc aici, vă doresc un weekend liniștit și alături de cei dragi. Ne revedem săptămâna viitoare. Numai bine tuturor! Cu drag, sunt Alan Coliban, primarul vostru.